Găsit la un nou episod de alături pe mine, l-am pe George. Ciao. Are și canal de YouTube, îl cheamă George243. Astăzi, în acest episod, va fi să blindăm trenul la maxim. Să vedeți cum e. Hai să mergem. Bun, ne-am spawnat în lobby. Acum avem full-ul, asta e bine. Și să apăsați pe butonul de like și subscribe. Și dacă mai vreți cu George să fac episoade, apăsați la 2 like-uri, mai postez un video. Acum am întrebat de ce am luat astea. Pentru să le punem într-un mod. Importante pentru protecție. Da, astea sunt așa mici. Dacă o să facem noi trenul mare, atunci va fi. Conduci tu? Stai să pun astea. Acolo. Stai să mă cațăr aici sus. Bun. Revenim după ce găsim o clădire bună. Bun, avem clădire aici în dreapta. Ne oprim. Stop, bă. Da, și ne trebuie. Dacă oricum ne trebuie bani, numai să luăm protecție. În rest. Drept. Dar trebuie și barbwire. Da, și bag. Asta se bubuie. Nu. Ok, e cool, e bun. Încă 3 căuri. E foarte bun. Avem deja destul de mult căuri la astea. Revenim după ce găsim o clădire. Bun, uitați în față un sat. O să ne oprim la el. E și cu 2 bălci, perfect. Stai să bag și o cabină. Nu trebuia să te duci. Ok, bravo. Gata. Hai, cu trenul, bă! A murit, să-mi dai revive după aia. Aoleu. Revin după ce îmi dă revive. Bun, acum vine George să-mi dea revive. Ai grijă în spate. Bun, să luăm asta. Da. Pupă tine de zombie. Bun, așa. Bun, acum haideți la atac. Ai grijă. Așa, bravo. Nu, dar nu mai Daniel. Ok, îi chem pe toți. Da, dar nu dai în ei. Așa, dăm cu pickaxe. Și dai așa pickaxe. Nu dai în pistol. E mai rapid, da. Na, să ne consumăm gloanțe. Exact. Haideți. Noi facem să fie mai repede. Exact. Dau, uite pe primari. Bun.
împărțim tot ăsta, nu? Da, toate bonurile. Să nu facem o bancă, că nu-i corect. Că poate într-o bancă sunt 7 din alea și în una îți doar una. E Da. doar un... Uite, primarul ăla de acolo din față este al lui banca aia și ăsta e din banca asta. Acum chiar nu mai știu. Aia. Codul ăsta este la asta, prima bancă. Care? Asta, unde ești tu? Unde era? Ah, ok. Dar vină cu mine și na. Facem de fapt și lăsăm acolo la fiecare. Da, Deci 6, 5, 4, 1, 4. Nu e de la banca asta. Atunci codul este 6, 4, 4, 5, 6. Stai, câte bani? 4. 5. Pot să iau eu 3. Iau 23 alea la Ok, și gol după să cumpărăm, cum se cheamă? Și cealaltă bancă. Ai luat codul? Oh! Bun. Hai la cealaltă cod. Eu. Ce-am făcut? Du-te. 6. Ce? Stai un pic. Este codul. Stai că sunt zombie și mor. Bă, dacă zombie sunt în bancă. A murit! Wow, ce... Revin după ce îmi dă revive a doua oară, George. Uitați-l că vine George să-mi dea revive a doua oară. Mulțumesc, George. Copia. Codul care este la... Hai repede, că e noapte cu fulgere. Stai, bă, să lutezi măcar atunci. Cum se Dar cheamă? nu, du-te să pui codul. A, ok, care este? 6, Da, 5, da, 4, da, 1, da. 4. Ok, hai, stai. Câte bonuri sunt? Ok. 3. 3. Iau eu 2 și tu unul. Ok. Că data a trecut Ana. Dar ia și Tu tu câte goldul bonuri și silverul. Că n-am numai eu. Și hai la biserică și pe aia am plecat. Repede la biserică. Holy water. Două crucifixuri. O le vindem. Mm? Bun, hai să plecăm. Că nu sunt chiar enorm de bune. Că nici nu le pot ține în inventar, trebuie să le ții în sac și na. De ce a pornit muzica, gen? Hai la 10.000 de metri. Revenim când ajungem la safe zone. Bun, am ajuns aici. Stop, hai. Iau eu toți banii, ok? Dar nu te duc aici Dar se face zi, nu vezi? acum. Iau eu toți banii și... Cade! Ai pus și pe acoperiș. Ok, iau eu după. Bine că îi poți colecta. Da. Hai până și ale tale.
Iei tu banii sau eu? Eu. Așa. Mama! Stai că din greșeală am sunetul la maxim. Ne ajung, uite că mai sunt. Bă, da. Asta vreau să zic, că mai sunt acolo. Te rog să fie cutie din aia. Sau țepi. Nu este, aoleu. Niciuna. Nu. A, ba da, sunt mai țepi. Hai că luăm țepi. Câți luăm? Mulți. 4 ne ajung. Nu, sedel nu luăm. Astea le punem momentan așa că după aia punem în ordine. Hai, dă-i numai la destinația următoare să vedem. Revenim după ce ajungem la 20.000 de metri. Bun, am ajuns la 20.000 de metri. Hai să vedem dacă e la General Stop. Bun, hai să vedem dacă este. Și este, ce bine. Revin imediat, merg să beau apă. Ok. Hai să mai cumpărăm. Nu mai desfac înăuntru că idee proastă. Până vine Georgel de la să bea apă, până atunci o să fac trenul blindat. Revin după ce le pun ca lumea. Mie nu-mi place. După multe ore, George zice că nu-i place. Nu știu de ce, dar... Sucul Teddy. Da, noi vorbeam despre sucuri până terminam. Uitați cum arată trenul blindat. Ba, nu băgați de aia în seamă. Și aici am pus. Dacă vin zombalăi pe șine, pam! Și înăuntru mai am pus una din asta. Așa arată înăuntru. Șmecher. Am pus una din asta aici. Și hai să-i dăm o cheie să vedem. Merge? Stai. Condu tu încet să le arăt la abonați, mai așa când merge. Stai un pic. Gata. Haide. Uitați, așa merge trenul blindat. O încetinește. Așa arată din spate. La telare. George a plecat fără mine. Mulțumesc că ați vizionat acest videoclip. Să apăsați pe butonul de like și subscribe. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!